Fie că vor să călătorească sau să plece la muncă în străinătate, giurgiuvenii încep să ia cu asalt ghișeele serviciului public comunitar pentru eliberarea și evidența pașapoartelor simple. Dacă până luna trecută media zilnică a solicitărilor pentru eliberarea pașapoartelor era de 20 sau 25, acum aceasta s-a dublat. Acum este începutul perioadei de creștere, va dura probabil și luna august, chiar până aproximativ de 15 septembrie, când deja o parte din cetățenii care au fost în România în vacanță se întorc la locurile de muncă și cam asta ar fi perioada. Dacă într-o perioadă normală de activitate aveam un aproximativ 20-25 de cereri, iată că am ajuns în prezent la aproximativ 40 de cereri pe zi și numărul este în creștere. Angajații serviciului s-au obișnuit cu afluxul solicitanților de pașapoarte și încearcă să fie cât mai eficienți, chiar dacă asta înseamnă, uneori, să rămână la serviciu după program. Facem față, deci cu eforturile lucrătorilor care sunt lucrători profesioniști, s-au obișnuit cu munca și, sincer, toate solicitările care le primim într-o zi pentru eliberarea pașapoartelor sunt soluționate în aceea zi. Având în vedere că pașapoartele temporare le facem în 2 ore, deci cetățenii care depun până în ora 2, 2 și jumătate, chiar și 3, deci rămân de multe ori și după program și eliberăm toate pașapoartele în timp normal. Șeful Serviciului Public Comunitar pentru Eliberarea și Evidența Pașapoartelor Simple a avut un mesaj și pentru părinți. Am avut câteva cazuri și ar trebui ca cetățenii să cunoască acest fapt, că minorul care nu are carte de identitate, deci până în vârsta de 14 ani, nu poate călători în străinătate cu certificat de naștere. Este necesar un pașaport pentru a putea călători împreună cu părinții. Așadar, pentru a călători în străinătate, minorii sub 14 ani care n-au cărți de identitate au la rândul lor nevoie de pașaport. Pașapoartele sunt de două tipuri, electronice și temporare. Cele electronice costă 302 lei, sunt valabile 5 ani și se eliberează în 14 zile lucrătoare. Pașapoartele temporare, în schimb, costă 232 de lei, sunt valabile 1 an și se eliberează în 2 ore de la depunerea tuturor actelor. Documentele necesare constau în carte de identitate, buletin sau carte de identitate provizorie în original, cu mențiunea că pentru cartea de identitate provizorie este necesar și certificatul de naștere. De asemenea, trebuie plătite acele taxe, precum și predarea pașaportului expirat, dacă este cazul. O situație aparte intervine în cazul pașaportului electronic pentru minorii sub 6 ani. Acesta este mai ieftin, costă 276 de lei, însă este valabil numai 3 ani.